A plecat să colidă. Păstori îmbătrâniră, 3 păstori îmbătrâniră. Floarea scorburii nu primeau pensii și ca schetari sfârșiră. A plecat să colidă. Trei parcige să tălniră, trei parcige să tălniră. What? Raza soarelui, floarea soarelui, viitorul nici ordiră. A plecat să colidă. Steaua lui Becali bate toți rivalii, steaua strălucește, cupa cucerește, cupa cucerește. Bate și Rapidul, ia Champions League-ul, că astăzi Nea Gigi sare cu covrigi, sare cu covrigi. A plecat să colidă. Steaua sus răsare, ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește, și lumii vestește. Bă, da niciun semn, frate. În afară de un câine, un Bita Ciobănescu ce părea mai degrabă urs, care lătra la noi din toză în runchi și smucea lanțul ăla de ziceai că acum rupe, în curte nu s-auzea nicio mișcare. În casă lumina stinsă, zic, tai, frial drec cu pălărie, de mai luai o frodată după tine. Dar ăsta era, stai, că cum răspunde, hai să mai cântăm o dată. Zic, da, ferial dracu, iar cântăm ca proștii de 3 ori degeaba. În fine, mai cântăm noi odată steaua. Steaua sus răsare, ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește, și lumii vestește. O urlăm și a 3-a oară. Steaua sus răsare, ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește, și lumii vestește. A plecat să colidă. Te-ai părțit cu cârnat și ești constipat. Colebilul îți aduce vânătorii de porceală. Ai băgat prea mult cârnat? Colebil ți-e aliat. Mai mult colebil, mai multe șanse de cârnați. A plecat să colidă. Copchile, adă bulionul din cămară. Deja serbăm revelionul? Bulionul! Dar la ce vi trebuie? Așa se instalează kitul de sarmale, mă. Ce? Să pun la fiert, dai next, pui bulion, next, le lași să zică un tatălos și gata. Dar nu pot intra în cămară. De ce? Ocupat. Mă, Ghibol, ce faci acolo? Iar drojdești direct din Abidjană? Nu. Dar nene, la cine trebuie atâta mâncare? Să fie, băi, că sărbători. Și ce, nu ne ajunge o oală? Păi o să avem oaspeți, bă, vin colindători. Ce vrei să pun pe masă, ptită, unsă? Vin colindători? Oi, atâția o fi că nu mâncă pe la masă, băi. Adă bulionul! A plecat să colidă. Ce ne aduce moșuoare? Un sat plin de vibratoare. A plecat să colidă. Am mulțumim că ne-ați futut. Uitați-vă, mă du-te-mă la Polul Nord că trebuie să împachetez cadouri. A plecat să colidă. Săniuța fuge, frigul ne ajunge, astăzi în Suceava a venit și ceața. Toată ziua prin Constanța plouă slab de dimineața, 8 grade sunt în Craiova și 3 în Moldova. Te-am convins? Aproape. A plecat să colidă. De Crăciun, fii mai bun, fii adevărat. Fii nebun, te ascunde-te sub pat. A plecat să colidă. Orice vestă minunată mi-a luat tata de la poartă, că-a venit căruța cu haine din Franța, noi dar și purtate. Cu vreo 15 lei îți iei tot ce vrei, nu-ți decolorate. A plecat să colidă. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. A plecat să colidă. Bun, Focă, mă bucur să văd că am reușit să te scot afară la zăpadă. Deci nu făceai sarmale? Nu, plămă. Chiar am învelit un căcat în varză și am dat foc. Ai un nas foarte fin. Mulțumesc. Acum, pita măte. Stai, Focă, stai, nu! Te implor, din străcurul inimii mele, din străcur, Focă, nu fi
un trădător! Am nevoie de ajutor! Ajutor! Taci din gură! Ce? Poate vine cineva și zic că m-ai violat! M-ai violat! Ajutor! Ajutor! Ce? Băi, ești tâmpit? Mă pupă la caca! E gheu! Taci în p***a mea! Taci odată! Ce vrei? Ce-i? Bun, bun. Simplu. Tu și eu participăm la concursul Magia anului nou. ediția a 3-a cu tema Primul om din an. Trebuie să facem cel mai om de zăpadă pe gustul copiilor. Și eu ce fac? Tu ești numărul 2, scatter, dos. Era numai pe echipe. Nu trebuie să faci nimic. Stai și mă asistezi și nu comentezi. A plecat să colindă. Ce brad de Crăciun preferi alege 1 sau 2? What the hell? A plecat să colindă. Top 5 chestii care trebuie să le faci de Crăciun. 1. Bradul 2, prăjituri 3, decorarea casei 4, mergi cu colinda 5 bei și mănânci ca porcul până explodezi. A plecat să colindă. De Crăciun, fi nebun, nu pasă. Sparge casa la vecini, urcă-te pe masă. Bea cât poți, trage pe nas, chiar devine Moș Crăciun. Dă-i 100 de tanita să-i țină cal pe drum. Când vine cu sacul plin, direct pe el eu sar. Nu-mi pasă de poliție, oricum eu am dosar. A plecat să colindă. Nu bagă. Scola, scola, să Sara de Crăciun, să vă aduc pe Dumnezeu, Sara de ajut, să vă mântuie de Sara de Crăciun, să vă Sara de Crăciun, să vă aduc pe Dumnezeu, Sara de ajut, să vă vicoleta noastră, Sara de ajut. Steaua surăsare ca o taină mare, ca să lucește și lumina trece. Astăzi curata care-i vinovata, Fecioara Maria, naște pe mărlia, naște pe mărlia. Astăzi curata care-i vinovata, Fecioara Maria, naște pe mărlia, care-i vinovata, Fecioara Maria, naște pe mărlia. Sculați gazdă, sculați, că vine colindator să vă aduc pe Dumnezeu, să vă mântuie de rău, la anul și la mulți ani! A plecat să colindă.
Merry Pula Christmas!